În campanie minți ca să te voteze electoratul. Da. Această parcare poate fi finalizată în maximum un an de zile. La rectificarea bugetară din septembrie, Consiliul General, Primarul General vor aloca fonduri pentru ca această parcare să fie finalizată în regim de urgență. După care nu-ți mai pasă. Bă, mai minte omul, mă, dar nici chiar așa. Cât să minți, frate? Dumneavoastră, când veniți în București, dacă nu sunteți din capitală, puteți să lăsați mașina mică în aceste zone și să luați un transport în comun. Am venit în oraș și am lăsat aici mașina mică. Oamenii ajung la putere. Așa. Reușesc să păcălească electoratul și ajung la putere. Acestea sunt urgențe. Dacă aceste parcări de transfer se vor finaliza, cu siguranță orașul va arăta mult mai aerisit și nervii noștri nu vor mai fi atât de mari. Sunt soluții simple. Haideți să vedeți cum este acest șantier. Haideți! Venim în campanie și mințim, vorbim frumos, criticăm pe adversari. Dacă ar fi fost oameni bine organizați, manageri eficienți, aici în loc să fie o groapă, ar fi fost o parcare ca în Occident. Arătăm cât de răi sunt ei și cât de bune am fi noi. Nu este ceva foarte complicat, trebuie doar să vrei. Ajungem la putere și facem exact ce au făcut cei dinainte. Cât să minți, bă, băiatul? Ia uite ce frumoasă e parcarea. Eu am spus mereu, știți ce s-a schimbat? Buzunarul în care curge robinetul.